În acest videoclip te voi învăța cum să dansezi pe ritm. Mai întâi, ce este ritmul? Ritmul este bătaia inimii ale unei melodii. Cum nouă ne bate inima și avem un ritm, avem un puls, la fel și melodia are un ritm și are un puls. Asta înseamnă că melodia, în funcție de ritmul ei, este mai rapidă sau este mai lentă. Cum ne dăm seama dacă melodia este mai lentă sau mai rapidă? După bătăile astea regulate pe care le auzim în muzică. De cele mai multe ori este un bas sau o tobă, un sunet gros care se aude bum, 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 la fel ca o bătaie de inimă. Ce trebuie să facem noi ca să reușim să dansăm pe ritm? Mai întâi trebuie să auzim bumurile. După ce le auzim, încercăm să le marcăm într-un fel. Putem să le marcăm așa, cu palmele sau cu piciorul. Hai să vedem exact. Punem muzica. Deci așa ținem ritmul și dacă bătăile noastre sunt la fel de lungi, chiar dacă bumurile dispar, noi menținem aceeași viteză, în momentul în care ele apar, o să picăm din nou pe ele. După ce am auzit ritmul, după ce am marcat ritmul, cum facem pașii de dans? Păi, pașii de dans ar trebui să se potrivească pe bumurile astea, adică pe ritm. Și hai să folosim un pas simplu de dans, ca să arătăm cum ar trebui să arate un pas pe ritm. Cel mai simplu pas de dans este în lateral. În lateral și lângă, lateral și lângă, pasul mic, ai grijă, nu face pasul așa, mic, n-ai nevoie să-l faci mare, mic și lângă, mic și lângă. Și ce vreau să facem este pe bum noi pășim, adică bum, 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 bum. Hai să punem muzică. Deci așa dansăm pe ritm. Acum, dacă încă nu ți-a ieșit, nu te panica, nu te necăji, continuă să exersezi. Îți va ieși și ție. Nu uita, primul lucru, concentrează-te să auzi bumurile din melodie. Al doilea lucru, să-l marchezi cu palmele, cu piciorul, cum vrei tu. După ce ai reușit să-l potrivești cu palmele, abia atunci adaugi și pașii de dans în lateral. În continuare îți las melodia să poți să exersezi și să înveți să dansezi pe ritm. Spor!